Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou vlog din ianuarie, de când m-am întors din munții Pamir cu Dusterul Neo. Ați spus, Otilo, fă și tu un video de prezentare cu mașinuța asta. Pur și simplu, cu mașina în sine, este un Duster din 2011, motorizare 1.6 MPI, motorizarea celebru 1.6 motor benzină aspirat. Și cum am pregătit pentru aventură, am mai făcut eu video înainte de aventură, dar acum o să vă spun cum s-a comportat, dacă a meritat aceste modificări și o să vorbim despre mașina în sine, cum se descurcă Dusterul, cum bate vântul el, cât de tigaie este, cât de coteț este. O să vedem dacă rămâneți aici la acest video, o să vă prezint absolut tot. Recomandarea mea, să luați chipsul, să luați băutura voastră preferată, cum spune Pavlin, prietenul meu din Bulgaria, și dăm drumul să vedem dacă merită să achiziționați un astfel de Duster, merită să mergeți în aventură, merită modificările, vom vorbi despre toate. Stau 3 secunde sau 10 secunde până ce luați chipsurile și berea și începem. Au trecut cele 10 secunde. Haideți să începem de la început. Cum am spus, este din 2011 mașina, motorizare aspirat, benzină. Și cum am ajuns eu la mașina asta, am vorbit foarte mult, am cumpărat-o în România, dar de ce nu am ales diesel? Că foarte mulți ați întrebat, Otilo, de ce nu ai ales diesel, de ce nu ai mers în munții Pamir? Apropo, cine nu a urmărit aventura, aici pe canal găsiți toate aceste videouri. Am fost cu el, așa recapitulare, în Siberia, în decembrie, ianuarie, cel mai frig. Am fost cu el în Kyrgyzstan, în Kazahstan și am urcat la 4655 de metri în munții Pamir, în Tajikistan. A făcut față cu brio, nu s-a stricat deloc, am făcut 20 și ceva de mii de kilometri fără probleme tehnice. Când am întors acasă, aici găsiți tot un video ce s-a stricat, de fapt fără probleme tehnice, nu ne-a lăsat pe drum. Când am ajuns acasă a trebuit să schimbăm un cap de bară care, din cauza că am mers 1000 și ceva de kilometri pe off-road în munții Pamir, a început să aibă probleme. Mașina nu era echipată cu anvelopele Goodrich, ce vedeți aici, care aici am urcat deja pe off-road și este cu noroi. Am avut anvelope Petlas, care vă recomand, este o anvelopă buget, nu vă așteptați nu știu ce minuni, dar a făcut față. A devenit la urmă deja gălăgios, dar pe drumul pe care am fost nici nu mă mir. Ok, haideți să vorbim puțin despre mașină. Și de ce am ales benzină și nu am ales diesel? Aici au rămas și ne-am deviat un pic de la subiect. Fiindcă am vrut să aleg diesel. Că dacă mergi în Siberia și zonele alea unde sunt minus 40 de grade, nu trebuie să vă speriați absolut că va îngheța motorina, fiindcă dar un simplu încălzitor pe filtru și acolo motorina este deja așa de tare aditivată că îi rezistă la frigul acela. Deci inițial am avut să iau diesel, fiindcă are cuplu mai mare, are putere mai mare un pic, dar l-am găsit în stare bună și am luat benzină aspirat. Dar nu mi-a părut rău. Și vă spun de ce. Chiar dacă ăsta consumă undeva, ne-a consumat în Siberia 9,5, 10 litri și acum aici în România consumul este la 10 litri. Cine spune că 6-7 nu? Consumul lui este 10 litri, dar nu ai turbină, nu ai EGR, nu ai filtru de particule și după aceea când am luat pe benzină am zis, bă, da, asta este. Fiindcă este o motorizare simplă care poți să repari și cu patentul la marginea drumului, așa că eu recomand motorizarea asta absolut pentru toată lumea și acum nu-mi pare rău că nu am cumpărat diesel, este mult mai silențioasă și cu 3500 de lei, care este, dacă mă ajut, 700 de euro, se poate monta instalația GPL pe care o vreau să fac. Așa că o să umblu mult mai ieftin decât cu dieselul. De tocmai cam acolo, că dieselul consumă mai puțin. Dar nu mi-a părut rău. Ați văzut pe videouri unde am urcat cu acel Duster pe zăpadă, rampe de 17 grade. Deci a făcut față motorizarea cu brio. Absolut n-am nicio problemă. Acum am ajuns deja la 200.000 de kilometri cu mașina. Am cumpărat-o la 160.000.
în cei 40.000 de kilometri n-am avut absolut niciun fel de problemă. Am mai făcut pe Facebook un video și a spus mulți, da, ai schimbat în Siberia ambreiajul. Aici aveți dreptate, în Siberia, la Novosibirsk, am schimbat ambreiajul, fiindcă am primit cadou de la prietenul meu, Serghei. Încă nu era să schimb, nu trebuia, nu făcea ambreiajul absolut nimic, dar a urmat munții Pamir și Serghei a zis, Otilo, ăsta e cadoul meu și vreau să ai un ambreiaj nou, așa că, dar încă rezista, cred că și acum mai mergea ambreiajul respectiv. Și când știți cine a urmărit vlogurile noastre, am tras un tir, era blocat un tir în benzinărie, vă las aici o poză și acolo un pic s-a ars ambreiajul, dar eu zic că mergea, că trebuia să trag un tir că a blocat benzinăria. Ok, are 105 cai, nu? 105 cai, cred că, dar o să scriu aici pe ecran câți cai are, vreo 150 de Nm, nu are cuplu, nu știu ce. Când mergi în depășiri, trebuie să calculezi, dar imediat când terminăm aici prezentarea, partea a doua a vlogului, o să mergem un pic cu mașina și aici pe off-road, pe soft off-road și pe asfalt. Dar mie îmi place enorm de mult. Avantajele acestui Duster, dacă vreți să cumpărați un Duster pentru familie, modelul ăsta, găsiți undeva de la... Acum haideți să vorbim despre modele 4x4, că cine cumpără Duster ia 4x4 mai mult, varianta asta. Undeva de la 6.500 de euro am văzut pe OLX până la 8-9.000 de euro. Când am căutat eu această mașină în România, am cumpărat de la Târgu Mureș, de la Alex, pe care îl salut și de aici, cred că Alex, nu? Da. Am cumpărat cu 6.500 de euro, așa cum o vedeți, bine neechipat așa, dar am fost să văd vreo 30 de mașini, am pierdut o lună și cam toate erau zăpăcite, depășite, deci mare atenție, fiindcă foarte greu să mai găsesc modelele Duster 1 în stare excelentă și dacă găsiți unul în stare excelentă puteți să dați și 7.500 de euro, fiindcă mașina este foarte bună. Nu vă uitați la... Că știu că românii vor ieftin și bun, nu există. Deși în Germania sub 6.500-7.000 nu o să găsiți Duster 1 care este în stare bună, fiindcă este o mașină foarte fiabilă. Și aici am vrut să revin pentru cine recomandă această mașină, cine vrea o mașină simplă, să meargă cu familia în concediu, o mașină de zi cu zi, ca dacă băgați și GPL sau dacă luați diesel, și foarte ieftin de întreținut. Nu știu, un disc de frână costă un set 200 și ceva de lei, plăcuțele de frâne costă un pachet de țigări. Mi s-a prins odată becul la Lambda Sonda și am zis, mă, trebuie să cumpăr un Lambda Sonda. De fapt, după ce am stins și nu s-a mai aprins, 110 lei este un Lambda Sonda în mașina asta. Deci, dacă vrei o mașină în care foarte ușor, foarte ieftin întreții, schimbi tu uleiul în fața blocului, numai să nu aruncați uleiul. Deci foarte ieftin schimbul de ulei, filtrele și este fiabil. Am un prieten, Mirciulică, aici pe canal găsiți vlogul când am prezentat Dacia Logana lui de taxi care merge pe GPL și are 500.000 de kilometri această motorizare. Deci o mașină foarte fiabilă și credeți-mă că mulți spun că vezi că se ruginesc. Nu, a meu nu are niciun gram de rugină, o să vă arăt imediat și sub mașină. Deci trebuie găsit un model bun care n-a fost zăpăcit, mai ales dacă nu e din Austria, că am înțeles că am avut și eu mașini din Austria, deci am întâlnit prieteni care au dus de acolo și foarte ruginite, dar trebuie să te uiți, să n-aibă rugină și când cumperi și chiar dacă trebuie să schimbi câteva piese, cum am spus, costă foarte puțin. Deci recomand tuturor care vrea o mașină fiabilă, ieftină și poți să mergi cu el cum a fost noi până în Siberia. Dar, și aici este un dar, că până acum o zic, gata, mâine mă duc și iau Duster, că uite, Atila, ce bun e Dusterul ăsta, ai dreptate. Pe lângă că este ieftin de întreținut, pe lângă că este o mașină ultra fiabilă și uzi de mecanic, mecanicul te va pedepsi că nu-l vizitezi ani de zile și o să-ți ducă lipsă, nu o să susține economia românească. Aici în paranteză să spun ceva și după aceea spun darul. A scris cineva că Otila, tu ești un mare patriot român, chiar dacă ești ungur, că umbli cu Dacia. Eu spun că nu eu sunt patriot și acum vă spun în premieră, eu zic că românii care cumpără mașini second hand ieftin și bun,
cei cu 400-500 de mii de kilometri care sunt trași înapoi, ei sunt cei mai mari patrioți, fiindcă ei merg săptămânal sau lunar în service și așa susțin mecanicii, susțin economia românească. Deci ăla înseamnă patriotism. Deci nu cine umblă cu Dacia este patriot. Și țineți minte, ăia care cumpără căzături și gândiți-vă că eu am lucrat la Autonet, la PS Auto și este un business de miliarde. Deci ăia întrețin economia românească, de la o să iasă și cartea lui Ciucă. Deci este foarte important că ăia sunt patrioți. Mulțumim pentru ei care cumpără mașini căzute de la bunica din Germania, fiindcă ei sunt cei mai mari patrioți. Și acum trecem înapoi la dar. Bate vântul în el. Izolație fonică, trebuie să ai un casetofon foarte bun și dacă îți place muzica, nu o să simți absolut că e gălăgios mașina, o să dansezi pe ritmul de muzică, o să vă arăt și eu ce casetofon, nu mai este casetofon, ce player am pus. Asta este un dezavantaj. Când am mers la Marea Caspică, ne-a prins un vânt de lateral, din păcate, chiar dacă erau geamurile închise, simțai că bate vântul în mașină. Asta, bine, erau și un vânt de 110 km/h. Dar nu este așa izolat cum este o mașină străină. Este mai gălăgioasă, este mai incomodă. Nu poate să fie la banii ăștia tot. Dar ăsta este un vlog sincer, trebuie să vă spunem treburile astea. Totuși, i-am făcut cu el 40.000 de kilometri, sunt foarte mulțumit. Când m-am întors, mașina asta, așa am vrut să o cumpăr, că fac expediția și după aceea o să vând acest Duster. Dar așa de mult mi-a plăcut cu problemul ăsta că bate vântul, că nu frânează așa cum frânează un Audi. Așa m-am obișnuit și pur și simplu că nu bag bani în el. Fiecare dimineață pornesc, merg și nu bag bani în el. Am spus că cu problemele astea care nu-mi plac, totuși pot să trăiesc, că mai degrabă rămân bani în buzunar și mă duc un pic mai gălăgios decât să fiu patriot, că susțin economia românească cu serviciurile. Ok. Dacă ne uităm de aici din față, haideți să vedem ce modificări am adus și vă recomand aceste modificări dacă vreți să mergeți în expediții, aventuri sau vreți să ieșiți pe off-road unde sunt eu acum. Uitați ce frumos e peisajul. Nu știu dacă areți așa rotă. Pentru ăsta este Duster-ul. Să vii aici, sunt vreo 24 de grade, este plăcut, poți să prăjdești o slană sau ceva. Deci am pus un troliu. Și mulți s-au întrebat, Otilo, de unde ai cumpărat? Deci troliul de la Offroad Mania. Mergeți, vă las aici în descriere, Offroad Mania, am cumpărat troliul. Este un troli Grizzly care mie îmi place foarte mult. Merge și la telecomandă, dar dacă cumva se descarcă telecomanda, uite aici, poți să bagi și cabluri, este, cum îi zice, o să vă arăt imediat în torpedou și atunci tragi troliul. Nu am folosit în Siberia, dar ai o siguranță, mai ales dacă mergeți cu o singură mașină la aventură. Am pus un scut, dacă tot rămânem în față, uite, dacă așa, un scut de la scutprotection.ro, sunt foarte mulțumit. În Pamir, eu deja am vopsit acest scut, fiindcă a primit atâta pietre în Pamir, că dacă nu vopseam și cel mai bine să vină așa sus scutul, fiindcă dacă dai în el, nu spargi radiatorul și dacă te spargi radiatorul, nu mai poți merge mai departe. Deci, hai să deschid capota, dacă tot rămânem în față, să arăt că am schimbat și acumulatorul. Ăsta vă recomand dacă aveți troliu, aveți LED bar, o să ajungem și acolo, fiindcă trebuie să aveți putere. Uite, nu este mare, deci scrie el 50 de amperi, dar este AGM, deci dual AGM, deci normal ai 100 de amperi. Este foarte bun acumulatorul ăsta, n-am avut probleme și am și Webasto, Eberspecher, Sirocco și absolut nu folosesc 2-3 cum fac alții grămadă de acumulatoare, dar un acumulator de la dual AGM, nu mai știu unde am cumpărat, dintr-un magazin din satul mare. Dar găsiți peste tot, dacă areți mai de aproape, să vadă prietenii mei. Testat în frigul din Siberia cu toate electronicele, n-am avut absolut nicio problemă, vă recomand. Și dacă tot am deschis, uite, aici este motorizarea. Uitați, motorul ăsta n-a fost spălat niciodată la mine și nu are ulei, nu are nimic. E o motorizare foarte simplă, care mie îmi place foarte mult. Haideți să închidem. Mergem de aici încolo.
Aici, dacă tot suntem, uite, suspensia Ironman, tot de la Offroad Mania, dar puteți cumpăra și de pe ironman.ro. Știți că eu sunt fan Ironman. În Dusterul Black Neo am mers 120.000 de kilometri, nu s-a lăsat, foarte bun. De ce trebuie schimbat suspensia? Eu fără suspensie nu concep un Duster de fabrică să mergi cu viteză pe off-road, să mergi în aventură, fiindcă are balansul foarte mare la suspensia de fabrică. Deci faci așa, blâng, blâng. Ironman să schimbă mașina totală. Deci mergi în curbe cu Ironman, zici că mergi cu un Audi Sport. Deci o să vă arăt când mergem ce bine stă. Deci vă recomand, este 1000 de euro tot setul, este pentru Duster dedicat. Deci nu trebuie să faceți absolut nicio modificare. Scoateți suspensia veche, puneți cu arcuri, cu suspensie, cu tot. Vă recomand, eu sunt fan Ironman, știu că există alte mărci, poate și ele sunt bune, dar eu am testat Pamirul Siberia. Am pus distanțier, dacă vede, nu știu de aici se vede, o distanțiere 2,5 ca să iasă, să iasă rota mai afară, să fie mai stabil. Aici ai un dezavantaj. Uitați, am dat în noroi și toată mașina e stropită. Trebuie să mai pun aici în față niște apărători, în spate am, urmează să pun și atunci nu se stropește. Dar eu am vrut să pun distanțier, distanțierul am de pe emuding.ro și dacă tot emuding.ro am cumpărat, băieți, o ladă de bere Emuding. Adresa mea, știți că am plătit asta, nu mi-ați dat sponsorizare. Tot am cumpărat, portbagajul Dakar de la ei, de pe Emuding. Nu știu cât a fost, 1000 și ceva de lei, dar sunt foarte mulțumit. Și dacă toți suntem sus, suntem la LED Bar, care de pe Offroad Mania, cred că e cel mai bun în domeniul off-road. Vă recomand Offroad Mania. LED Bar-ul ăsta luminează, deci ca și un stadion, credeți-mă. Deci LED Bar, legal nu-i veți umbli, în România trebuie acoperit. Eu am o husă, acum n-am pus husa ca să vă arăt. Dar puneți o husă sau puneți un Tesa pe ea, nu știu. Puneți un LED bar. În Siberia nu vă oprește nimeni. Acolo, dacă ai unul, te ceartă polițistul. Bă, numai unul ai. Cum adică? Că vii în Siberia, trebuie să pui 7. Deci, ăsta am pus. 2 bare de la Turtle. Am cumpărat de pe EMAG. Îmi place foarte mult. Aici am pus și niște tampoane de cauciuc. Aici, ăsta rezistă, deci vă recomand. Mergem în spate. Hai. Aici am pus 2 apărătoare, că arată bine. Și de ce am pus roșu? Că normal eu am 2 canistre roșii care am dus cu mine, duc cu mine, acum n-am luat-o la acest test. Ajungem în spate. Aici modificare care aici, bine, este montat înăuntru A-Backpacker, încălzire auxiliară. Să mergi în Siberia, să mergi într-o aventură de iarnă, nu poți să mergi fără încălzire auxiliară. Dormi în mașină, dacă se strică motorul, Doamne feră, și trebuie să aștepți până ce vine cineva să te ajute, faci câte grade dorești tu. Merge de la telecomandă și merge din față, o să vă arăt imediat butonul. Este foarte bun. Și Webasto, A-Backpacker, Webasto, astea sunt cele două. Eu am ales A-Backpacker din mai multe motive, fiindcă am citit pe site-ul Webasto, nu știu dacă așa este sau nu, că ei până la 2500 de metri altitudine, acolo pornește. Dacă mergi mai sus din lipsa aerului, nu mai pornește. A-Backpacker scrie pe site-ul lor că 3700 de metri de înălțime pornește. Ei, noi am urcat la 4655 de metri cu mașina asta și am făcut un test pentru A-Backpacker, a fost și ei curios și a pornit la 4650 de metri și a funcționat perfect. Deci A-Backpacker number 1 pentru mine. Alegeți, sunt foarte multe Webasto încălzitoare auxiliare chinezești cu 100 de euro, 200 de euro. Sincer, viața mea valorează mult mai mult decât 1.000.000 de euro. Eu nu aș putea să dorm într-o mașină cu o chestie de 100 de euro, că acolo sunt gaze, dacă nu știu, eu nu vreau să mor pentru diferența. A-Backpacker-ul a costat vreo 1000 de euro, dar nu știu câte, 4-5 ani garanție, n-am avut probleme cu el. Aici nu trebuie să vă uitați la bani când dormi în mașină și sunt vorba de niște gaze care poți să nu te mai trezești. A-Backpacker. Aici în spate n-am mai montat nimic, cârligul a fost din fabrică. Aici e comanda de la A-Backpacker, uite dacă tot am deschis. Aici am mai montat o priză
Fiindcă, cum vedeți, aici am telefonul, GPS-ul și e foarte simplu. La Dacia am mers, instalatorul mi-a montat. Ok, și dacă tot am deschis, uite, am schimbat scaunele din față, fiindcă n-am avut probleme cu scaunele de Duster. Dar dacă mă ajuți, care e problema cu scaunul de Duster? Eu sunt înalt, am 194 de centimetri și cum am stat în scaunul de Duster, așa am stat, uite. Deci dădeam cu capul nu știu dacă se vede aici, dădeam cu capul de plafon și nu mi-a plăcut, stăteam așa. Ei, cu scaunul ăsta de Audi, de la S6, stau ca și într-o mașină străină, uitați. Și am buton aici în dreapta în care dau drumul la încălzire în scaune. Deci merg, am scaunele încălzite, pot să modific, absolut totul funcționează, e legat și airbag-ul, absolut totul merge, stau foarte comod, zici că stai într-o mașină străină, într-o mașină din Germania și îmi place foarte mult și mulți ați întrebat de unde am scaunul, este Alex din Timișoara, vă las aici în descriere numărul lui, un băiat din Timișoara, de lângă Timișoara, care mi-a instalat, m-a sunat, zice, Otila, am văzut că mergi în Siberia, uite, ăsta e cadoul meu, dragule, și mi-a dat 2 scaune și mi-a instalat, el face toate felul de conversie pentru Dacia. Vă recomand, stai total diferit. Și acum dau drumul un pic și am pus, cum am spus, că bate vântul în mașină, am pus un casetofon, un media player, se poate închide dacă e foarte cald și merge muzica în continuare. Acum merge. Și vezi și pe ecran ce se întâmplă. Acum bate soarele în el, e întuneric. Am luat de pe EMAG 800 de lei, dar sunt foarte multe modele de pe EMAG. Deci puteți să cumpărați, că mulți ați întrebat ce ai. Sunt deja, cred că vreo 100 de modele. Vă recomand, intră aici în locul lui, vedeți, se închide manual, nu electronic. Mie nu-mi place cu electronic. Dacă se zică, poți să bagi stick, poți să bagi card SD, place foarte mult. Și merge. Dar, să știți un lucru, deja nu mai poți trage sunetul de aici, nu merge, deci nu poți lega. Dar nu mă deranjează că dacă pui mâna aici, același poți să pui și aici. Deci dau de aici drumul. Deci ăsta am mai pus în mașină. Îmi place foarte mult că văd clipuri, mai ales am stat la vămi 17 ore la Ruș, mi-am uitat la niște filme. Deci ok, în timpul mersului nu mă uit acolo, în timpul mersului de obicei închid, ca să nici nu mă uit, să nu iau privirea jos de pe șosea. Deci eu vă recomand că aveți SD, aveți tot acolo. Deci cam asta aici, cum vedeți, scaunul de la Audi S-Line și așa de bine se potrivește că același culoare de piele decât că ăsta a fost scaun de piele. Uitați, dacă aveți același scaun de piele, deci chiar se potrivea ce am cumpărat. Și dacă tot ai arătat, hai să facem un pic de reclamă. 10 secunde cerem, din nou avem în stoc. Cine mă urmărește pe mine știe că nu-i prima expediție cu Dacia, avem multe expediții. Asta e prima mea expediție, când am fost cu Dacia Logan în Siberia, Mongolia, ne-a arestat în Uzbekistan, cum am trecut, a făcut 3000 de kilometri off-road cu Loganul. Eu zic că o carte foarte interesantă, chiar puteți să achiziționați, cu foarte multe poze. Este o carte premium care puteți să oferiți și cadou, o carte premium. Pe site-ul berticotilo.ro puteți să-l achiziționați, cu mare drag vă dedic și vă trimit. Acum din nou în stoc, 4 luni de zile nu am avut stoc, tipografia din nou ne-a dus. Aici nu lucrăm cu nicio editură, este sufletul nostru în această carte și noi am vrut să vindem, să mai câștige alții pe ea la noastră, așa că susțineți în continuare vlogurile, aventurile mele. Dacă cumpărați cartea asta, este bun pentru dumneavoastră să citiți și să oferiți și cadou. Și tot pe site-ul berticotilo.ro, peste câteva zile, nu? Peste o săptămână pornim website-ul, online shop-ul în care puteți să cumpărați tricouri de genul cu Neo Adventure România și o grămadă de alte articole. Reclama a fost plătită de către Berticotilo, de către mine. Cam așa arată mașina, atâta schimbări am adus. N-am adus nicio altă schimbare. Asta este o mașină
perfect acum pentru expediții lungi. Credeți-mă că dacă acum m-ar întreba cineva, Attila, te duci în jurul lumii, te duci în India, unde te duci, cu ce mașină alege, eu cu mașina asta aș porni. Nu aș porni nici cu Duster-ul nou, nu aș porni nici cu un Land Cruiser. Am avut Land Cruiser, apropo, înainte să comentați că, bă, prostule, că n-ai avut mașină scumpă și te lauzi cu tigaia asta de Dacia. Nu, am avut Land Cruiser, cine mă urmărește pe canal, Land Cruiser de 78.000 de euro. Este o mașină faină, dar asta este o mașină simplă și ieftină de întreținut. La Land Cruiser am plătit 3.000 de lei schimbul de lei, la asta am plătit 400 de lei schimbul de ulei. Sunt diferențe, bine, și la comoditate nu trebuie să scrieți, Land Cruiser e altă clasă, dar cu ăsta aș porni oricând, oriunde, fiindcă știu că motorul duce 1.000.000 de kilometri, știu că dacă se strică în Tajikistan, în India, în Pakistan, în Honolulu, în Hawaii, poți repara, găsești piese. Și aici, că de ce umblu eu cu Dacia? Dacă vă uitați, Dacia este, cred că, modelul care e răspândit în toată lumea asta. În America de Sud se vinde Renault Duster, în Rusia Renault Duster, în India Renault Duster, în Europa Dacia Duster, peste tot găsești piese la mașina asta, mai ales la modelul ăsta vechi, găsești și la Aprozar, și în Ucraina, și în Rusia, și peste tot. Deci vă recomand pentru aventuri lungi, expediții lungi, vă recomand pentru familie o mașină corectă la ce-ți oferă Duster 1, până ce mai găsiți. Și motorizare super fiabilă, o să mai instalez GPL, o să vin cu un vlog după aceea cum se comportă cu GPL, dar Mirciulică în Logan are 500.000 de kilometri la taxi cu GPL, n-a avut niciun fel de problemă. Nu știu, am uitat ceva, n-am uitat ceva, cred că n-am uitat nimic. Da, am mai aproape. Auzi ce fain se închide. Ăsta e Dacia, n-aveți ce face. La Duster 3 nu, acolo deja se închide fain. Dar auziți. Dacia bate vântul, uite. Pot să pun mâna acolo și poate nu mă doare. Nu, chiar nu, dar aproape pot să închizi. Unii mai pun chei de se poate, românii inventivi, pun chei de lipesc, am văzut videoclipul pe YouTube, deci dacă vă deranjează sunetul ăsta, atunci puneți, da, e Dacia, așa îmi place sunetul, uite și ăsta. Ăsta mai frumos un pic, ăsta mai frumos, da, uite că aici au pus chei vezi? Nu i-am pus, în fabrică, ăsta mai frumos. Dar oricum mergeți numai doi în expediție și spatele nu deschideți, numai la vamă. Ok, să vă arăt sub, că am promis că vă arăt sub. Ceva căpușă să nu intre în mine. Deci absolut n-are niciun gram de rugină. Toba, dar nici toba nu-i ruginit. Un pic așa, toba, dar la toba la fiecare mașină. Deci chiar e ok. Aici are plastic din fabrică. Deci chiar e ok mașinuța. Haideți să pornim motorul, să mergem cu el. Stai că pornesc motorul. Nu se aude deloc, e foarte silențios. Chivago mai tot. Hai să deschidem capota. Amintiri. Am o zgârietură, nu știu la cine să mulțumesc, poate un fan la o supermarket din satul mare, se vede că asta a făcut ceva intenționat. Mulțumesc că oricum culoarea asta este foarte răspândită și așa știu care e mașina mea. Nu trebuie să plătesc bani să facă cineva, a făcut cineva, un fan BMW. Ce frumos merge motorul. Foarte silențios, microfonul un pic redă mai gălăgios, dar credeți-mă că merge foarte frumos motorul la 200.000 de kilometri. Și are, uite, telescop la Duster 1, nu trebuie să pui bățul, știi? De fapt poți să pui, că uite, cauți un băț. Poți să pui. Dar ăsta e Dacia. Acum observ și eu prima dată. Nu am fost atent. Hai să mergem, să dăm drumul, să vedem cum merge pe asfalt, cum merge, uite acolo în jos mergem. Încolo. Și se încălzește deja, așa că e de mers. Let's go! Hai să punem centura. Pune și tu centura.
A ajutat. Let's go! Așa, pe off-road. Nu o să mergem foarte tare, că avem echipamentele în mașină. Dar să vă arăt Ironman de ce am spus. Deci nu are balansul ăla, absolut nu are balansul ăla. Vii pe drumul, uite, acolo să arăți în față. Poți să mergi, deci uite, ai văzut, în spate echipamentul se aude, dar nu are dive-ul ăla, deci mergi. Opa, nu pot să prinzi, scuze-mă. Uite, și mergem cu 90. Opa! Ăsta știe Ironman-ul. Hop! Un pic de drift. Uite, opa! Nu sare, nu are balansul fața, deci poți să mergi cu viteză. Ăsta îmi place la suspensia. N-are balansul ăla și tare, dar nu scutură, deci e foarte punctual, ca și într-o mașină de raliu. Mergi. Uite. Și credeți-mă că tare de nivelat aici. Rally ride. Hop, hop, un pic de drift. Merge. Deci mașină ideală pentru tot. Hai să mergem pe aici, că e mai nisipos. Uite pe unde merge. Și cu ce viteză peste ele. Hai, pe aici, în noroi. Hai să trecem noroiul. Puc! Pe aici, unde nu este drum. Și aici ajungem la asfalt. Deci, credeți-mă, cu suspensie de fabrică nu făceai treaba asta, să mergi prin denivelări cu viteză, că dădeai cu scut motor, dădeai cu baia de ulei în... Ăsta îmi place la Ironman și ăsta de multe ori am spus. Se schimbă mașina total, altfel merge, deci nu are balansul ăla și nici nu e rigid, deci nu știu, este și pe ulei și pe gaz suspensia, deci e hibrid de aceea, deci nu, știu că costă 1000 de euro, știu că este scump, dar o să ai o mașină total diferită dacă faci față, deci poți să mergem cu 100 acum în curbe. Cine a condus Duster-ul cu suspensia originală știe că se culcă. Aici poți să, uite, deci poți să faci ca și o mașină sport. Uite. Deci suspensia total schimbă toată mașina. Deci eu nu aș concepe un Duster fără Ironman. Ce faie. Aici un pic în curbe este mult nisip. Uite și curba, deci chiar dacă e nisip, nu se, pur și simplu, uite dacă mă arăți pe mine, și pur și simplu nu are balansul ăla, că iei o curbă. Acum am testat noul Logan, aici pe canal aveți, cu suspensie de fabrică și în curbe credeam că se răstoarnă, nu se răstoarnă, dar avea dive-ul ăla care mie nu-mi place. Uite aici, uite ce, poți să mergi. N-are absolut cum a tractorul, salut tractoraș. Deci are absolut niciun altfel mergi cu suspensia de Ironman. Deci pur și simplu stă acolo pe curbă, și avem anvelope de off-road, deci ăsta știe Ironman-ul. Acum haideți să vorbim despre motor. Dacă, uite ce turații merg. Deci trebuie ăsta să tragă motorul ăsta, trebuie să mergi în turații. Bine, dacă vrei să mergi sportiv, dar uite, mergem cu 100 și viteza de pe autostradă de Germania. Nu suntem în localitate, deci ne permitem, acum intrăm în localitate. Uite cum stă cu suspensia.
și intrăm în localitate, încetinim. Deci, motorizarea asta, dacă mergi în ture, trage. Dacă mergi așa, uitați, atunci poți să mergi cu el lejer, ai consum mai mic, evident, dar ăsta, cum e aspirat, trebuie să mergi în ture, să mergi un pic mai sportiv. Motorul, cutia de viteze. Mie îmi place foarte mult, fiindcă merge foarte ușor. Deci, uite, așa de ușor merge, așa de punctual. Este, deci, absolut. Ambreiajul, de când am schimbat, nu știu Serghei cum a schimbat, că ăsta este ambreiaj hidraulic. A schimbat, a pus original de Renault în Rusia. Anul ăsta, hopa, original de Renault, sancțiuni. A pus ambreiaj original, cumpărat în acea zi de la magazin. Și a aerisit și ambreiajul tot, deci așa de ușor merge, așa de fain merge viteza tot, deci am văzut mașini străine mult mai scumpe care nu mergeau așa. Nici la Duster-ul nou nu merge mai ușor, credeți-mă. Am deținut, am făcut aventuri cu Duster nou. Suspensia, cutia, motorul. Motorul, am zis, 10 litri consumă, dacă pui gaz mergi mai ieftin. Dacă mergi ca Boșorogul, am avut niște porțiuni în Kyrgyzstan unde erau foarte multe radare fixe, acolo am ieșit la 8,1. Deci dacă mergi ușor, mie îmi place să conduc sportiv. Aici, dacă areți, iau telefonul tău un pic de aici, dacă nu te super. Aici ai 2VD, auto și loc, ca să faci blocare 4x4. Eu n-am folosit numai în Kyrgyzstan, când am urcat pe rampă de 17 grade, fără loc nu puteam să urc acolo. A făcut față cu brio. Deci, și n-am vorbit despre dotările acestui Duster. Are foarte multe dotări. Este o tehnologie avansată din anii 1990, dar așa și ține. Deci motorul ăsta 1.6 benzină s-a inventat și pe Clio, a fost, cred că în anii 90, bine, varianta MP1 simplu, dar de aceea este fiabil. Am foarte multe dotări. Nici nu știu dacă ajunge timpul până ce ajungem acasă. Are aer condiționat de pe buton, uite. Deci foarte important. Aer condiționat, acum e cald. Și are încă un extra foarte important pe care nu găsiți în foarte multe mașini străine: geamuri electrice. Dar uite, nu de aici. No. Da, ce ia, frate, de aici. Da, George, uite. Deci de aici. De aici. Și hai să mai vorbim despre celelalte extra. Are airbag. Și atât. Și airbag pasager. Dragilor, de aceea și aleg mașina pentru spediție, fiindcă atâta extra are. Țineți minte, aer condiționat, geamuri electrice, oglinzi electrice. Hopa! Am uitat de oglinzi electrice. Și cam atât. Dar mie mi-ajunge. Nu vreau să conducă mașina în locul meu, nu vreau să frâneze în locul meu, nu vreau tempomat, că piciorul meu este tempomat, nu vreau să țină banda, că nu sunt eu prost să nu țin banda, pot să țin banda, uite, opa, nu țin banda. Deci nu mă interesează, ăla nu trebuie, că se strică într-o aventură, se strică ceva și ce faci? N-are ESP, ESP-ul în piciorul meu, dacă dau ca prostul în curbă, traction control-ul nu mă prinde, eu sunt șoferul. Singurul ce mare ABS. Atât. Dar pentru aventuri, pentru să mergi pe coclauri, să mergi în țări unde serviciul este un garaj, cel mai bun service, ăsta este mașina ideală. Simplu, robust, let's go. Și ieftin de întreținut. Ăsta are extra. Are mai parasolar, cu oglindă, hopa. Deci multe mașini noi n-au deja oglindă. Și are frână de mână, uite, din ăsta, fizic, cu cablu, știi, nu de la electronic care se blochează la minus 40. Fizic, tragi și te-ai dus. Cam asta este Dacia Duster 2011, pardon. Este făcut până în 2013. Din 2013 a apărut speed bumping. Ai văzut? N-are nicio treabă. Din 2013 a scos facelift-ul, care deja are bordul mai frumos, cum are Cosmin Crăciun, pe care salutăm și de aici. Salutare, Cosmin. Este mai frumos bordul. De-aia am vrut să iau Duster 1. Eu am vrut așa cu bord de Logan, cum spun mulți,
Dar și facelift-ul este interesant, același motorizări, aveți 1.5, 1.6. O să fac un vlog zilele astea, mulți ați cerut, chiar zilele astea în studio, ce motorizare vă recomand la Dacia și ce motorizări nu vă recomand la Dacia. Ați cerut foarte mult, Totilo, tu ești cu Dacia, ai făcut atâtea aventuri, ești expert. Acolo o să fiți pe canalul de YouTube tot aici, în câteva zile vin cu acel vlog, ați cerut foarte mulți, mii de mesaje. Dar revenind la Duster-ul ăsta, oglinda un pic aici, trebuie să schimb că deja e nașpa. Dar în rest, nu știu dacă voi auziți gălăgia asta, un pic că bate vântul, o să ieșim de localitate și o să vedeți. Ăsta v-am spus că nu știu ce izolat fonic, dar când vezi că vine o gropă, când vezi că vine un speed bumping, n-ai nicio treabă, gaz, ăsta e fain la Duster, Uite, ieșim de localitate, hai să mergem un pic să vedem ce zgomot scoate. Ești curios? Ești curioasă? Uite, mergem cu 100 și mulți ați cerut la ce turații. Uite, s-a oprit în mijlocul drumului. Bravo, mă, Speedy Gonzale, Audi s-a stricat. Noi mergem cu Dacia. Ăla susține economia românească, merge la service. Nu era nimeni acolo, că întrebam să-l ajutăm. Uite, mergem cu 100 și avem ăsta cel mai nasol încă la Dacia, că nu este făcut pentru autostradă la Duster 1. Cu 100 ai 3000 de turații. Zici că sărim sus. Da, acum glumim, nu-i pentru autostradă, v-ați dat seama. Ăsta este făcut pentru să mergi cu 100-110 în condiții decente. Trebuie să spunem adevărul, nu putem să mințim. Audi-ul ăla când se va repara merge mai bine pe autostradă, pe care l-am întâlnit acolo. Dar atât, 103.000 de turații și cam ăsta știe. Acum mai în serios, deci n-are extra multe. Dar ăsta ce v-am spus. Dar spun, eu sunt foarte mulțumit. Ador și motocicletele care am fost cu Benelli în Maroc, în Africa. N-are electronică, n-am avut absolut nicio problemă cu el, cu ea. Așa că mie îmi plac mașinile simple, într-adevăr. Și aici să revenim, ăsta am vrut să vă povestesc, cum am spus, pentru cine recomand. Deci cine are bani, își permite un Land Cruiser, un X5 de la BMW, își permite serviciul, nu o să cumpere, evident, aș fi ipocrit, aș fi prost, oricum fața mea de prost, aș fi prost să spun că Dacia e mai bun decât X5 și chestiile astea, că mulți aici în comentarii o să scrieți și înțelegeți total greșit ceea ce transmit eu. Nu, absolut nu. Dacă îți permiți să cumperi cu 100.000 de euro mașină, cumpără-ți, că o viață ai. O viață, eu să-ți dau o satisfacție. Am condus X5, X6, am avut Audi, eu personal, hibrid. Era fain să mergi în Germania. Tu dacă faci săptămâna Germania, să mergi pe autostradă, Dacia, dar asta nu este mașina ta. Absolut nu este mașina ta. Că atunci, pe autostradă altfel mergi. Am avut Audi A6, 3 litri, diesel, 4, altfel mergi. Dar aici vorbim, mașina asta acum costă între 6.500 și 8.000 de euro. Ei, la banii aia nu o să cumperi tu mașini. O să spuneți că dacă cumpăr Hyundai X35 și nu știu ce. Am vândut peste 800 de mașini, am avut parc auto, știu ce vorbesc. Acolo bagi mult mai mulți bani. Eu am zis, recomand mașina asta familiilor, tinerilor, bătrânilor, femeilor, pentru oricine, cine vrea o mașină simplă, fiabilă și ieftin întreținut. Atât știe mașina asta. Dacă vrei insonorizare, vrei viteză pe autostradă, vrei altceva, găsești absolut mult mai multe mașini mai bune decât acest Dacia Duster. Deci ăsta să nu uitați când puneți în echilibru absolut tot. Deci ăsta este foarte ca să țineți minte. Uite, pe aici se iese la Cărășeu, vezi? Pe unde n-am putut noi veni. Aici va fi drumul nou. Da, dar, și aici iarăși este un dar, și când am făcut testul cu Loganul, v-am povestit, nu-mi place când cineva, de obicei când pun un video cu Duster pe pagina mea de Facebook, zilele astea am pus, vine aia și spune o tigaie, un rahat, o conservă, stați să mă gândesc ce ați mai spus.
Și am zis, mă, hai că am avut timp, hai să mă uit ce mașină are cine comentează treaba asta. Bine, jumate comentează cu profilul fake, n-are nimic, dar are niște share-uri cu Iohannis, cu politică. Și m-am uitat. Unul avea un Passat din 2001, unul un Passat din 2004, unul un Golf cu trilioane de kilometri și ăia spun că ăla cine are X5, X6, cine are Audi, cine are Mercedes, ăla nu vine pe forum să spună o tigaie. Ăla e un om, dacă are atâția bani, a avut minte să producă bani, ăla nu coboară la nivelul ăla să spune tigaie și nu știu ce. Și asta n-am înțeles niciodată, că de ce trebuie să denigrăm un alt brand. Să spunem că la fiecare își alege, așa e frumos. Gândiți-vă dacă numai în Uzbekistan numai Chevrolet și Daewoo este. Nu-i permite statul să cumpără altceva, că au fabrică. Și merg și toate mașinile la fel. Ce nasol ar fi să umbli numai cu Mercedes sau numai cu Dacia în România, cum a fost pe vremuri? Ce nasol a fost că n-ai putut în timpul comunismului? Foarte bine că fiecare își alege. Nu trebuie să sărim. Și aici în comentarii să fie foarte multe din asta. Parcă văd. Dar nu contează. Eu sunt mulțumit de această mașină și vă recomand pentru cei pe care am spus, pentru cine recomand. Dacă tu intri în acea clasă, o să te satisfacă mașina asta. Dacă nu, se la vii. Și cu off-road-ul, că am văzut acum și nu vreau să vorbesc. Stai să nu se supără nimeni, cumva trebuie să mă gândesc. Am văzut că se prepara și Duster 3 pentru off-road. Foarte fain, arată bine, chiar arată bine și fabrica a scos Adventure de la Duster. Undeva, când am discutat cu fostul director Diridi și am spus că ar trebui să scoateți o mașină pregătită pentru aventură, undeva de acolo a furat ideea, dar nu o să recunosc că e niciodată, mai ales directorul ăsta de 2 lei care acum la Dacia, pe care salut și de aici, du-te în... No. Ok. Deci eu, dacă aș vrea să fac off-road, să fac numai off-road cu Dacia, eu nu aș lua Duster 3, fiindcă este o mașină scumpă de băgat în cuclaur, ai văzut pe unde am venit noi. Eu aș cumpăra tot așa un Duster 1, ăsta a fost și ideea, ca să merg pe cuclaur. Când am avut Dacia Duster nou și am zgâriat un pic, ioi, 25.000 de euro. Cu ăsta, o zgâriat cineva într-o parcare, mă bucur că măcar ai semnat. Deci, bine, dacă îți permiți și ai foarte mulți bani și cumperi un Duster 3 pentru off-road, cu siguranță te vei bucura. Uite, un speed bumping. Uite, mergem cu viteza, nu încetinim, uite cum sărim. Bang! Uite, 80 chiar în localitate. Bang! Hai că nu era nimic, am văzut, am redus viteza. Deci, n-ai treabă, merge Ironman-ul, merge Duster-ul. Deci, aici am vrut să ajung. Poți să cumperi un Duster nou, să faci numai off-road dacă îți permiți. Dar mi-mi place Duster-ul 3 foarte mult și tot mă gândesc să iau, dar nu pentru off-road. Ăsta aș păstra pentru off-road. Da, cam asta. Și 6.000-7.000 de euro. Acum, cam cine ia o mașină are, nu trebuie să te bagi în leasing, nu trebuie să te bagi în datorii, nu trebuie să susții băncile din România. Așa că eu mai degrabă de aceea am și mă plimb cu mașina asta, n-am altă mașină momentan, asta e mașina mea, am văzut Audi hibrid cu 30.000 de euro și am zis că ăsta mă duce din punctul A până în punctul B. Dacă mă duc în Italia, acum o să mă duc la EICMA, mă duc cu avionul, dacă mă duc pe distanțe lungi, fiindcă vizerul este ieftin, așa că aici în România și unde mai mă duc în Ungaria și țările astea, e bun. Am cârlic pe mototrailerul, pot să duc motorul cu el unde vreau, deci are toate avantajele ce mi oferă și am făcut un calcul, nu merită să țin Audi-ul, așa că știți cum e? Bucuria în viață, și să țineți minte, bucuria în viață nu este de a poseda chestii scumpe. Statutul nu o să-ți dea niciodată o mașină scumpă. Ăsta, cine caută statutul într-o mașină scumpă deja este pierdut și nu. Deci nu. Eu și am căzut în capcana asta. Deci eu vorbesc din experiența mea. Trebuia să-mi dau 2 palme acum, că și am deținut mașini scumpe, că când mergeam la întâlnire de afaceri, nici o mașină coboară, mă. Ăsta coborât din Duster, mă. Ăsta sigur e prost, nu se ce la business. Așa m-am gândit și eu. Și am coborât de mașină scumpă, am plătit leasing mult, abia m-am putut descurca cu banii și după ce am spus nu.
Cine mă cunoaște pe mine sau cine face un business cu mine, face cu Berti Ciotila, nu că din ce mașină am coborât. Dacă el mă judecă că din ce mașină am coborât, nu mă vreau să fac business cu el. E simplu. Și business-ul nu merge mai prost decât umblu cu Duster. Cam și alte business-uri pe vloguri. Nu simt că cineva spune și credeți-vă că de mult mă opresc în parcare și se opresc oamenii, ce fain ai modificat, ce bine arată Duster-ul. Deci și în România deja se învârt rota, nu mai trebuie să ai mașină scumpă să fii ce stai. Și din banii diferență, deci te gândești, iau o mașină de 50.000 de euro, un leasing sau ceva, iei mașina asta de diferență de 40.000 de euro, călătorești toată viața. Și el cu asta rămânem, cu amintiri, nu cu... Și v-am spus și când a făcut testul la Logan, cea mai nașpa investiție sunt mașinile, acolo pierzi cei mai mulți bani. Uite ce frumos! Și ce trebuie mai mult? Mergem cu 100, uite, ne plimbăm frumos cu 100 la oră, drumul este bun și uite aici o să vezi în curbe ce bine o să stea mașina cu suspensia, asta am vorbit. Bine, anvelopele, cum am spus, nu e tocmai de stradă, dar nu încetinim, mergem cu 100, nu încetinim, luăm curba și nu avem absolut niciun fel de problemă. Venea un Logan în spate, n-a putut să ia curba așa și a rămas în urmă. Da, prieteni, cam asta a fost vlogul nostru cu Dacia Duster în 2011. Ați cerut foarte mult, m-am ținut de cuvânt. Scrieți aici absolut în comentarii, vă rog, în limita bunului simț. Ăsta vă rog, puteți să faceți tigaie, puteți să faceți orice, dar comentați. Dețineți modelul ăsta, doriți să dețineți modelul ăsta, dețineți Duster, dețineți Dacia, dețineți X5, dețineți Honda, dețineți Mazda. Cum sunteți mulțumiți? Cât ați băgat în service, cât nu ați băgat în service, dacă orice. Dacă vreți să cumpărați o mașină, că vreți să fiți aventurieri, că sunt eu, numărul meu aveți în descriere, absolut puteți să mă sunați, vă rog, nu scrieți mesaje, că primesc mii de mesaje zilnic, eu vă ajut, în descriere v-am lăsat de unde puteți achiziționa accesoriile ce am pus eu pe mașină și oricând, nu uitați, o singură viață aveți, trăiți, călătoriți, că cu asta rămâneți, e frumos, indiferent cu motocicleta, cu bicicleta, cu mașina, cu autorolota, apropo autorolota, o să am o surpriză pe anul viitor, dar încă nu dezvălui nimic. Deci, trăiți viața, prieteni, cum se poate, vizitați site-ul meu berticiotila.ro, unde deschidem în curând shop-ul online, comandați cartea, că mă faceți fericit și mulțumesc pentru susținerea acordată tot timpul. Dacă vă place videoul, mulțumesc din suflet, sunteți fenomenali. În curând vin cu alte teste automoto și din aventuri videouri. Să rămână!